Bună seara, bun găsit tuturor! Iată ne ajung și la sfârșitul competiției noastre, Memorialul Mihai Irimia, aflat la 5-a ediție. Ediția aceasta s-a desfășurat online din cauza pandemiei de coronavirus, dar am înregistrat și o premieră în același timp. A existat o participare internațională, concursul a fost animat, jucătorii s-au confruntat pe viață și pe moarte, până la urmă au câștigat ca de obicei jucătorii ruși. Dar vom vedea clasamentul final în prezentarea domnului arbitru Florin Gidanu, pe care îl rugăm să ne-l comunice. Da, bună seara! Vă mulțumesc și eu pentru că mi-ați acordat șansa și onoarea de a fi arbitru la această competiție. Este o onoare pentru mine. Așa cum spunea și domnul Toni, am avut o participare numeroasă, sportivi din mai multe țări, din 8 țări mai exact. Este un lucru foarte important care îi dă dimensiunea reală a acestui concurs. Vreau să vă spun că o parte din jucătorii participanți au avut ocazia să se întâlnească cu domnul Mihai Irimia la tabla de joc, în vremurile când se putea, bineînțeles, acest lucru. Domnul Irimia a participat la multe turnee internaționale, olimpiade și campionate mondiale. De fapt, cum o să vedem mai încolo, chiar câștigătorul a avut și întâlniri cu domnul Mihai Irimia. Dar să nu mai lungim suspansul și să dăm citire premiilor. Am avut 3 categorii de premii. Așadar, prima categorie, categoria C, jucători cu elo cuprins între 1196 și 1001. Aici, locul 3 este ocupat de Nikita Titenko din Rusia. Pe locul 2 îl avem pe Ivanovici Iacov Atanasov din Kârghistan, iar pe locul 1 Ioan Antonio din România. La categoria B, jucători cu elo cuprins între 1698 și 1307. Locul 3, Curtică-Pean Pavel din România, locul 2, Marchidan Costică din România, locul 1, Ermakov Maxim din Rusia. Da? Și acum am revenit la prima categorie, jucători cu elo între 2376 și 1716. Pe locul 3 îl avem pe Danilcenko Dimitri din Rusia, pe locul 2 pe Dima Mihai din România, iar pe locul 1 și câștigător Babarykin Stanislav din Rusia. Eu vă mulțumesc pentru Felicităm câștigătorul pe jucătorul rus Babarykin Stanislav. Mulțumim foarte mult domnului arbitru pentru tot ajutorul pe care ni l-a dat în această competiție. Și eu vă mulțumesc că v-ați mobilizat exemplar în această perioadă dificilă pentru toată lumea. Și în continuare îl invităm pe președintele Asociației Pontes, domnul Alin Feurdean, să ne spună câteva cuvinte legate de acest eveniment. Seara, nu știu dacă mai sunt de spus prea multe, vreau să felicit întregul staff al acestui campionat. De la an la an e tot mai bun și dacă mi-am făcut speech-ul în engleză, acum trebuie să-l traduc în română, ca să ne înțelegem până la urmă. Până la urmă, avantajul pandemiei acesteia se vede în participarea la nivel mondial la acest campionat. Este senzațional să aduni oameni din atâtea țări și să reușești să premiezi categorii de jucători, să
mențin interesul ridicat pentru un nivel competițional crescut. Și îmi place să cred că anul viitor ne vom putea întâlni fizic. E mult mai bine apoi să stăm la un pahar de vin și să discutăm fiecare pe unde a greșit. Ceea ce nu știm șah, cum e și cazul meu, să stăm sperați și să ne gândim, wow, ce frumos e. Vă felicit încă o dată și vă doresc sărbători frumoase și un an senzațional. Mulțumim foarte mult. Mulțumim tuturor participanților care au luat parte la această competiție. Și în mod special eu țin să-i mulțumesc inițiatorului acestei competiții, domnului Florin Rădulescu, care a avut ambiția ca an de an această competiție să se desfășoare și a făcut și eforturi de toate felurile ca ea să poată avea loc. Mulțumim tuturor! Mulțumesc pentru felicitările pe care nu neapărat le merit, e vorba de întreaga echipă. Fără colegi nu am fi putut face nimic. De fapt, Asociația Pontes are caracteristica asta specială. De la înființare a făcut lucrurile posibile datorită voluntariatului, datorită punților de multe ori virtuale între oameni. Cu resurse puține s-au făcut cel mai adesea lucrurile cele mai mari, cu resurse valoroase s-au făcut lucruri dubitabile, întotdeauna buturuga mică răstoarnă carul mare și resurse valoroase găsim acolo unde ne așteptăm mai puțin. Vreau să vă zic că suntem la a 5-a ediție și anul ăsta chiar ne-am gândit așa că oare o să o ținem, nu o să o ținem în condițiile astea, n-am prea avut activități. Asociația Pontes n-a făcut foarte mult anul ăsta și ăsta este poate cel mai important eveniment din cursul anului. Mă bucur foarte mult că s-a reușit să avem printre noi și participanții în străinătate un deziderat vechi de la prima ediție. Ne-am dorit noi să fie ceva cât mai bine organizat, cât mai amplu. De la an la an s-au întâmplat schimbări, am avut participanți cât mai diversi, am avut și copilari și mai în vârstă, de la toate categoriile. S-a dorit să fie un concurs deschis tuturor, în care să acceadă și oameni care nu prea ajung, să zic așa, în primele poziții în competițiile tradiționale, în campionatul Asociației Nevăzătorilor, unde există un grup clasic de câștigători sau, să zic eu, de clasați în locurile din față. În această competiție au venit oameni din toate colțurile lumii, de fapt nu chiar din toate colțurile lumii, de data asta din Rusia, din Bulgaria, cred, am avut ceva și de prin Columbia, Ecuador, Republica Dominicană, Africa de Sud. Da. Iată, totuși destul de divers, într-adevăr, n-am chiar exagerat. Au fost și dificultăți de conectare, se pare anumite partide s-au ținut la ore mai incomode și faptul acesta a împiedicat participarea unora la concurs. Însă, iată-ne la final, avem și niște premii, ceea ce nu s-a spus, bine, vom comunica tuturor participanților înscris. Vom pune la punct modalitatea, practic va trebui să ne trimiteți conturi în care să facem viramentele cu premiile. Premiul, locul 1 la fiecare dintre cele 3 categorii menționate de domnul arbitru, locul 1 este $60 sau echivalentul în lei, locul 2 $50 sau echivalentul în lei și locul 3 $40 sau echivalentul în lei. Un buget discutabil, nu foarte mare, nici foarte mic. Atât am putut anul acesta să punem la dispoziție.
De menționat este că din resurse proprii nu am beneficiat de sponsorizări la această ediție. Da, exact. Din singura sponsorizare va veni sprijin din partea Fundației Homer, care va contribui și ea la fondul acesta de premiere. Doresc încă o dată să mulțumesc participanților care au dat dovadă de fair play și tuturor colegilor și de asemenea aș vrea să vă invit, dacă dorește cineva să ia cuvântul, pe colega mea Adela Cetinoiu, pe care ați văzut că voia să ia cuvântul, o invit imediat să vorbească. Datorită ei am reușit în edițiile trecute, ea a adus sponsorizări de fiecare dată de la firme, a ajutat mult acest concurs și îi mulțumesc încă o dată. Iată, Adela, împărtășește-ne gândurile tale. Ce vreau eu să spun, ai spus tu mai devreme. Vreau să le spun despre, fondul de premiere și despre singurii sponsori pe care am avut anul acesta. Altceva chiar nu știu, cred că tot ce a fost de spus a spus. Bineînțeles, vă mulțumesc tuturor pentru că cumva am reușit împreună să facem și anul acesta să organizăm campionatul. Mă bucur că am avut mai mulți participanți decât mă așteptam, sincer. Îi mulțumesc de asemenea și domnului arbitru că este, dacă nu mă înșel, al doilea an, da, sau al treilea, nu mai știu, al doilea, parcă. Da. Și sper și anul următor să arbitreze, bineînțeles, competiția. Mulțumim mult. Dacă cineva dintre cei prezenți dorește să ne spună câteva cuvinte, îl așteptăm. Hai ca să spun și eu o vorbă. Domnul Vasile, ca rapid. Am deschis microfonul. Ca unul care am fost prezent anul trecut la Cluj, am fost prezent fizic și unde ne-am întâlnit cu toții și a fost frumoasă revederea după mulți ani, unde am pus mâna unii pe alții, cum s-ar zice, și am ciocnit paharele. Mă bucur că ne-am întâlnit și anul acesta, așa online, dar cu această posibilitate au participat din mai multe colțuri ale lumii jucători. Altfel ar fi fost mai greu să vină oamenii până la Cluj. Felicităm organizatorii, felicităm câștigătorii și participanții la această competiție. Îi mulțumim domnului arbitru pentru buna desfășurare a concursului și să fim sănătoși, să ne întâlnim an de an la această competiție în memoria domnului Mihai Irimia. Felicitări și sănătate tuturor! Mulțumim! Mulțumim mult! Mulțumim, domnule! Vreau și eu să spun câteva cuvinte cu permisiunea dumneavoastră. Mi-a făcut o deosebită plăcere să particip de această dată la acest concurs în memoria domnului Mișu Irimia, un om deosebit, un șahist valoros cu care am avut posibilitatea să joc la tablă, așa cum amintea cineva mai devreme. Prima partidă pe care am jucat-o cu dânsul, aveam vreo 23 de ani, era la o finală pe la Sinaia. Bineînțeles că m-a bătut Mișu atunci, m-a demolat, să zic așa, pe tablă. A fost un om deosebit, un om cu un suflet deosebit, care și-a pus amprenta atât în șahul dintre noi, dintre văzătorii, asociației văzătorilor, cât și din punct de vedere organizatoric al acestei organizații. A fost un om valoros și mă bucur mult pentru că acum a luat final sau s-a adus la final, a luat final o competiție, iertați-mi bâlba,
care îl omagiază pe dumnealui. Îl felicit organizatorii, Asociația Pontes și, bineînțeles, pe toți participanții. Altceva ce să spun decât doar că voi fi alături cât voi putea de această mișcare șahită care are loc aici, la noi și pretutindeni. Seară frumoasă, sărbători fericite și la mulți ani. Mulțumim foarte mult! Da. Dacă nu mai dorește nimeni să vorbească, mulțumim mult tuturor, vă dorim o seară plăcută și să ne întâlnim cu bine la alte evenimente frumoase.